După cum vedeți, am o șapcă cu Aston Martin Formula One Team pentru că anul acesta în Formula 1 Alonso se descurcă foarte bine. A făcut mișcarea corectă. Și vă mai spun eu cine a făcut mișcarea corectă. Lawrence Stroll, când a decis să investească în Aston Martin. S-a uitat la DB11 și a zis nu, trebuie să fie mai puternică, mai frumoasă și cu un interior mai bun. Și uite așa a apărut noul DB12. Prima mașină de la Aston Martin care are noua emblemă pe care o să o arătăm imediat. Mulțumim Forța Rosa că ne-au invitat să vedem mașinuța. Mașini cu Luci Popa începe. Acesta este noul logo Aston Martin. Scrie Aston Martin un picuț mai mare și cu verde. Toți producătorii acum încearcă să intre în mileniul 3 și schimbă logo-urile. Nu o să dăm nume acum, că mai toți și-au schimbat emblemele, însă noul logo Aston Martin, prima dată pe DB12. Și toată lumea știe că DB-urile sunt Grand Tourere. Însă de data asta nu mai este un Grand Tourer DB12, sau cel puțin asta spune Aston Martin. Trebuie să fie puternică și rapidă ca un supercar, trebuie să fie luxoasă și confortabilă ca un Rolls-Royce. Și de asta se numește Super Tourer, primul Super Tourer Aston Martin. Față de DB11 avem grila mai mare. Nu chiar la fel de mare precum la DB Superleggera. Avem splitterul ăsta împărțit în două din fibră de carbon. Mașina e mai lată pe față și mai lată pe spate. Acesta este un detaliu preluat de la DB Superleggera. Și noile faruri full LED de inspirație Valhalla. Chiar dacă mașina seamănă foarte mult cu DB Superleggera în față, farurile astea îți amintesc că ai de-a face cu noul DB12, care nu are V12, are doar V8, dar despre asta o să vorbim un pic mai târziu. S-au schimbat multe în zona asta. Avem 3 tipuri de jante, toate de 21 de inci. Ele sunt îmbrăcate pentru prima dată în istoria oricărei mașini cu Michelin Pilot Sport 5S. Prima mașină din lume care poartă noile anvelope 5S. Și cu toate că poți să-ți cumperi anvelope 5S de cam oriunde, adică la magazinele de anvelope și așa mai departe, avem aici AML. Aceste anvelope au fost dezvoltate special pentru această mașină. Adică compoziția de 5S este specială pentru această mașină. Asta arată cât de serioși au fost cei de la Aston Martin în a face o mașină care are pe câtă putere atâta tracțiune. Pentru că DB Superleggera avea mai multă putere decât tracțiune. Asta nu înseamnă că nu era distractivă. Doar că de data asta trebuia să facă o mașină care să aibă suficientă tracțiune când la ieșire dintr-un act de păr să nu flicăre becul DSP. Și pe lângă plusul de tracțiune, aceste anvelope au spumă poliuretanică în interiorul lor, astfel încât să reducă 20% din zgomotul de rulare. Ceea ce înseamnă că mașina e și mai silențioasă decât înainte. Frânele mari, 410 mm pe față, perforate, ventilate, 360 mm pe spate, perforate, ventilate, ceramice, opțional. Nu știu cât costă, dar undeva la 10.000 de euro cred că este opțiunea. Asta le are. Apropo, asta e o mașină de preproducție, deci nu o să putem să pornim motorul, din păcate. Că producția n-a început încă la DB12D. Așa că Forța Rosa, atunci când vine una de test, sună-ne. Inginerii au vrut ca amortizoarele adaptive de la Bilstein să aibă o lățime de bandă ceva mai mare, doar că ei nu puteau să facă această calibrare dacă mașina nu avea o rigiditate torsională crescută. Așa că șasiul din aluminiu a fost întărit cu vreo 7% și astfel acum avem o lățime de bandă mai mare cu 500% față de DB11. Adică diferența între confort și Sport Plus la amortizoare este de 5 ori mai mare. Asta înseamnă progres. Pe față tot double wishbone, pe spate multilink, același setup ca la DB Superleggera, doar că acum suspensia sau, calibrarea amortizoarelor și arcurilor a fost îmbunătățită. DB12 față de DB11 a primit și bare stabilizatoare ceva mai performante și pentru prima dată pe un Aston Martin avem pe spate, oricum nu aveam cum să avem pe față, că e tracțiune în spate, avem un diferențial cu alocare limitată controlat electronic. Din nou, asta arată intenția celor de la Aston Martin în a face o mașină și sportivă și confortabilă. Super Tourer-ul. Spatele nu diferă foarte mult de cel al lui DB11, adică pentru un necunoscător e foarte greu să-ți dai seama. Oricum nu scrie DB12 decât pe această plăcuță, dar oricum e frumos, e mai lat
e lat precum cel al lui DB Superleggera, e unul afară. Curile de evacuare, avem aici o grilă metalică frumos sculptată, carbon, aici un mic eleron. Nu s-au schimbat prea multe în spate, dar asta nu înseamnă că nu e frumoasă. Mai ales lată, așa un pic mai lată și cu umerii ăștia lați, încă e una dintre cele mai frumoase mașini de pe piață. Și încă un detaliu, mie îmi place culoarea asta verde mat. Pe DB12 și pe Aston Martin în general poți să spui niște culori din astea nebune. Poți să spui roz, mov, bine, nu prea și le ia lumea în roz și în mov. Dar dacă mai țineți minte clipul meu cu DB Superleggera de acum 2 ani cu mașina aia portocalie superbă, arată că Aston Martin are simțul umorului. Uite, dacă erați curioși cum arată o serie de șasii de preproducție, așa arată. Toate prototipurile și toate mașinile de preproducție, după ce se termină toată treaba cu ele, sunt distruse. Da? Am văzut că zero ăsta este tăiat. Asta înseamnă că mașina va fi distrusă, din păcate. Oglinzile sunt inspirate de la DB Superleggera, sunt montate foarte departe de stâlpul mașinii, ca să ai vizibilitate, evident, așa e poziția la volan, însă, un detaliu foarte interesant, avem blind spot, asta odată, și doi, avem oglindă, avem geam din ăsta fără ramă, ceea ce o face mai elegantă. Și pare un pic ciudat să vezi așa o mașină cu oglindă fără ramă, nu știu, dar pe asta dă bine. Din câte știu, Dorian Popa, îl salutăm cu această ocazie, este obsedat de oglinzile fără ramă. Ia-ți un DB12, bro. Hai să vă arăt un detaliu interesant cum se deschid sau cum se pliază oglinzile la mașina asta. În sus se pliază toată carcasa și nu se duce în interiorul mașinii, se duce în sus. Toate Astonurile au uși aripă de lebedă, swan hinge doors. Toate ușile se deschid puțin mai în sus. Și atunci când sunt deschise arată foarte spectaculos. Geamurile sunt duble, evident. Nu știu dacă e opțiune sau e standard. Eu cred că totuși este standard. Și hai să vă arăt un detaliu interesant. De fapt, două. 1. Avem pragurile cu 2 DB12 DB12, David Brown 12, fostul patron Aston Martin, care și-a dat acordul ca marca să folosească titulatura DB începând cu DB7, pentru că primele DB4, 5, 6 au fost făcute când el era la cârma companiei, după aia de la 7 încolo el și-a dat acordul. Și un detaliu interesant, el s-a pensionat în Monaco. În Monaco, unde a fost lansată mașina asta și unde au fost testele de presă cu mașina asta, exact pe drumul pe care îl vedeți în GoldenEye, în 007, în filmul GoldenEye, când se întrece Pierce Brosnan cu DB5 cu o tipă într-un Ferrari 355 Spider. Bun, hai să vedem celălalt detaliu, portbagajul. Da? Pentru că nu neapărat portbagajul e lucrul spectaculos, ci aerodinamica mașinii e atent studiată. Deci vine aerul pe aici, da? Și trebuie să-l descarce pe undeva. Ia veniți încă. Deschidem portbagajul, aerul vine pe aici și avem niște corzi, parcă de chitară. Uite, o să cânti la ele. Ce tare! Vine aerul pe aici, îl descarcă și îl descarcă în jos aici. Vedeți? Astfel încât să fie mai puține turbulențe în spatele și în jurul mașinii. Ăsta este detaliul adevărat. Camera de marșarier, evident, mochetă de foarte bună calitate. Portbagajul are 262 de litri. Nu e foarte mare, nu e nici mic pentru clasa asta, este ok. Și chiar dacă portbagajul nu este... Apropo, el nu se poate deschide de aici, doar din interior, doar din cheie. Țineți minte asta. Chiar dacă portbagajul nu este electric, are soft close. Și hai, dacă tot vorbim de litri, hai să vorbim și de rezervor. Benzină premium, evident. Fiind un model de preproducție, n-are stickerele acelea, știți, cu benzina. Benzină premium 98, 78 de litri. Nu e așa de mare rezervorul, dacă stați să mă întrebați pe mine. Mașina asta este mai frumoasă decât un Ferrari Roma, mai puternică decât un Bentley Continental GT V8 și este mai ușoară decât un BMW M8 Competition. Are vreun dezavantaj? Eu nu cred că are. Și mai are și motor AMG. Și mai e un detaliu foarte interesant. O să deschidem capota imediat pentru că vreau să punctez un lucru foarte interesant. Motorul este poziționat față central, adică în spatele punții față, e față central, e front mid-engine, cum zic unii. Asta înseamnă că e pus mai în spate. Asta înseamnă un centru de greutate mai bun. Asta înseamnă și că ar trebui să fie mai multă greutate pe față. Însă nu, 52% din greutate e pe spate și 48% pe față. Pentru mai multă tracțiune.
Tracțiunea la ieșirea din viraj a fost atât de importantă încât avem mai multă greutate pe spate și avem și anvelopele astea late de 325. Fiți atenți aici. 325 pe 30 pe spate. S-au chinuit foarte, foarte mult să facă o mașină unde poți să folosești toți caii putere. Se știe că Aston Martin încă mai are un parteneriat cu Mercedes AMG, motorul fiind de origine AMG. La DB11 și la DB Superleggera aveam și infotainment, butoane de Mercedes, însă aici maneta de deschidere portbagaj este roșie. E luată de la Mercedes, nu se vede că e foarte bine ascunsă, însă, ca la toate Aston Martinurile care, cred, cu excepția lui Valhalla, toate Aston Martinurile au capota care se deschide de pe dreapta, indiferent de unde ai volanul. Primul șoc pe care îl avem când deschidem capota este că ea nu se mai deschide cu totul, nu se mai deschide ca la BMW E30, ca la Dacia 1300 sau ca la Dodge Viper. Se deschide ca o capotă normală, nu mai e capota aia clamshell de se deschidea invers, ca la DB Superleggera pe care îl avem în spate acolo. Ăsta este primul indiciu că avem de-a face cu o mașină de generație nouă. De ce au ales soluția asta? Dacă e să mă întrebați pe mine, cred că din motive de siguranță. Cred, pentru pietoni. Nu garantez, dar cred că acesta este motivul. Avem amortizoare, avem antifonare și avem aici, este un intake pentru răcirea de la turbină. Admisiile sunt astea, dar tot de aici vine și un canal care duce aer către turbine să le răcească. Că mașina a fost îmbunătățită din punct de vedere al răcirii. Față de DB11, suge cu 56% mai mult aer pentru răcire. 56%. E ceva. De la 1 litru la 1 litru jumate. E ceva. Nu vom mai un V12 pe DB12, însă s-ar putea să avem pe înlocuitorul lui DB Superleggera. Acum, acesta este cel mai front mid-engine motor pe care l-au pus cei de la Aston Martin, adică e băgat ca lumea. Deci motorul nu depășește puntea față, ceea ce e foarte mișto. Am zis că ajută la centru de greutate. Mașina este, într-adevăr, M177, adică motorul 4.0 V8 de AMG, dar nu este cel de pe AMG GT în două uși, e cel care se pune pe absolut celelalte modele AMG, pentru că, deși e pus foarte în spate, nu este pus suficient de jos cât să aibă lubrifiere cu carter uscat. Tot în baie de ulei stă. Ei bine, mașina dezvoltă mai multă putere decât vechiul DB11, dar mai puțină putere decât DBX707, pe care s-ar putea să-l filmăm și noi cât de curând. Însă, nu vă gândiți că ăla este un motor ăsta este un motor de DBX707 detunat. Nu. Pentru că s-au schimbat turbinele și față de modelele Mercedes și față de DBX, sunt alte turbine, s-au schimbat profilele de came și s-a schimbat compresia. Turbinele sunt făcute special pentru această mașină și, evident, a fost îmbunătățită răcirea. Avem mai mult aer în admisie, mai mult aer la răcire și de asta mașina dezvoltă 680 de cai putere pe la vreo 6000 de ture și între 2750 și 6000 de ture dezvoltă 800 Nm și nu are lag, nu are un gap acolo între cuplu și putere, deci trage ca nebuna liniar până la 6000 și de la 6000 preia puterea. Ar trebui să fie o experiență demențială. Transmisia este ZF 8HP, e aceeași transmisie precum la DB Superleggera, însă a fost îmbunătățită puțin. Ar trebui să fie și schimbările de treaptă ceva mai rapide în modul Sport Plus. Mașina cântărește la gol, dry weight, așa cum zice și Ferrari, dry weight, adică fără fluide, fără nimic, undeva la 1675 de kilograme, undeva la 1800 cu 2 oameni și cu niște benzină și cu niște fluide, face 100 în 3,6 secunde și se plafonează la 325 de km pe oră. Însă, există o diferență. Deși are treptele lui Superleggera, adică distanțarea între trepte exact cum este la DB Superleggera, raportul final în transmisie a fost scăzut, ceea ce înseamnă că mașina ar trebui să se simtă ceva mai vânjoasă. Ar trebui să fie cel puțin la fel de rapidă și de puternic și de engaging precum DB Superleggera. Dacă vreți să închidem ușa, tragem de acest mâner, avem buzunare și uitați-vă cât de mică este această manetă de deschidere. Calitatea interiorului a fost un must pentru noul DB12. Avem volanul care are touchpad-ul de la Mercedes, dar tot infotainment-ul, tot ce înseamnă ecrane, nu au fost preluate de la nimeni, au fost dezvoltate de la zero de către Aston Martin. Avem padelele acum pe volan, nu mai sunt pe coloană.
Acum depinde. Și mai vezi cât un ștergător de Mercedes, cât un element de Mercedes pici picolo. Comenzile pentru scaune au rămas aici. Se vede, pe lateral nu sunt pe scaune. Te înveți, avem wireless charger acum pentru prima dată și tot ce înseamnă comandă de, nu știu, mod de rulare, uite, bam, sau tot ce înseamnă dial, volum și alte chestii, e super, sau sunt super bine amortizate, se simt de calitate, te fac să vrei să le apeși destul de des. Tot ce înseamnă butoane sunt noi, da? Putem să o pornim, dar putem să arătăm cum sunt, temperatură, ventilator, volum. Singura chestie e că dacă vrei să îți odihnești mâna în timp ce umbli pe infotainment, posibil să dai pe comenzile de scaune încălzite. Avem ESP, evacuare, suspensie, camere, curios dacă putem, parcă assist not available momentan, probabil că nu merge cu contactul pus. Și ce mai avem? Da, pentru prima dată la un Aston Martin mai nou, dar avem torpedou, că la DB11 nu aveam. Avem 3 tipuri de scaune: scaunele Comfort, scaunele Performance inspirate de Valhalla și scaunele Sport, da, care sunt acestea. Care, dacă e să mă întrebați pe mine, sunt mai confortabile decât scaunele de pe DB Superleggera, dar te și susțin un pic mai bine, că tot am mers cu DB Superleggera. Deci, 3 tipuri de scaune. Evident, tot ce vedeți la interior poate fi personalizat. Piele, cusături, carbon, nu există limite, nu există limită la personalizare. Avem un sistem de sonorizare standard, 11 difuzoare, dar opțional, pentru prima dată pe un Aston Martin, avem Bowers & Wilkins 15 difuzoare, 1170 de W. Interesant este că nu este standard, ci este opțional. Acum, avem parasolar cu luminiță. De fapt, nu are luminiță, dar are slider din ăsta. Și ce voiam să arăt este că le-au arătat cei de la Aston Martin bărbaților unde să pună degetul. Da? Parasolarul tot micuț așa. Evident o să existe și o versiune decapotabilă, un DB12 volante, și oglinda nu are ramă. Toată zona asta, de la boxa asta până aici, se numește cascadă, așa au numit-o cei de la Aston Martin. Am arătat că avem wireless charger aici, infotainmentul, butoanele le-ați văzut, avem suporturi de pahare de la Mercedes, da? Se vede că sunt de origine Mercedes-Benz, nu e niciun secret, că mai avem câteva chestii, și o consolă centrală cu priză de 12 V și 2 USB-C-uri. Aceasta nu este consola finală de producție, este consolă de preproducție, dar dacă mai țineți minte, la DB11 aveam o consolă motorizată, da? Era electrică și tu o deschideai apăsând pe un buton. Acum au pus o consolă normală, așa cum a pus o capotă normală, a pus și o consolă normală acum. Tabloul de bord este și el de preproducție, nu mai avem turometrul în centru și ecran stânga-dreapta, avem un display făcut de la zero de către Aston Martin, nu mai are legătură cu Mercedes și pentru prima dată pe sistemul de infotainment, hai să-l arătăm și pe acesta, avem Apple CarPlay și Android Auto, punct, că DB11 nu avea. Și acesta este tot așa un sistem de infotainment de preproducție, iar dacă treci prin moduri ar trebui să apară, nu, doar când e pornit ar trebui să-ți apară modurile, Drive Mode, GT, Sport, Sport Plus, Individual și wet, acestea sunt modurile. Sistemele de asistență, uite ce bine merge, răspunde foarte bine pentru un sistem de preproducție. Cei de la Aston Martin spun că vor avea 4 update-uri de soft pentru acest sistem de infotainment. Media seamănă un pic cu ăla de la Audi aici în zona asta, dar nu contează. Aston Martin a spus că s-au inspirat de la telefoane. Da? Deci acesta este sistemul de infotainment. Sincer, pe mine nu mă interesează așa mult sistemul de infotainment, cât mă interesează să văd cum se aude sistemul de sonorizare de la Bowers & Wilkins. Toate butoanele, dezaburire, încuiere, descuiere, auto, probabil pentru cutie, descuiere, aer, condiționare, circulare și sync. Și fiți atenți aici. Da, e auto pentru climatizare, eu prost. Da, eu prost, îmi pare rău. Că uite, avem manual aici pentru cutie, după aia dai în drive și se duce iar. Asta. Apropo, deci, hai să mai facem o dată tactilitatea. Să mai auzim. Îți vine să le apeși. Aici nu se aude că sunt amortizate bine. Și schimbătorul de viteze, ca la Porsche, ca la Volkswagen, ca la mulți alți producători, acesta este schimbătorul. Și cam așa este sistemul de infotainment, sau cam așa este interiorul lui DB12. Și vă mai spun un detaliu interesant. Dacă vedeți mașini cu volan pe stânga care au DB12 la plăcuța de matriculare DB12 și au
o literă și alt B, deci DB12, BLB, BTB, BXB, BHB, BCB, alea sunt mașinile oficiale Aston Martin. Mulțumim Forța Rosa că ne-au lăsat să prezentăm mașina. Eu am fost Luci Popa, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Forța Alonso, anul ăsta sunt fan Alonso, m-am îmbrăcat în verde. Nu uitați că avem 1000 de giveaway-uri și Mașini cu Luci Popa se încheie.